Bună! Bine ai venit la Gineco fără frică! Dacă ai 50-69 de ani, în multe județe, mamografie e gratuită, prin proiecte regionale. În câteva minute îți arăt unde suni, ce acte îți trebuie și cât de des o faci. Dă like, abonează-te și apasă clopoțelul, ca să nu ratezi episoadele cu informații actualizate despre obstetrică și ginecologie în România. În Europa, screening-ul organizat prin mamografie funcționează de mult timp. Conform studiilor, femeile invitate la screening au un risc relativ de deces cu aproximativ 23% mai mic decât la cele neinvitate. Asta înseamnă circa 43 decese evitate la 10.000 de femei pe aproximativ 20 de ani. România a avut an la rând o participare foarte mică la mamografii. De aceea, pentru a crește depistarea precoce, rulează proiecte regionale care oferă mamografii gratuite. În nord-est, nord-vest, sud-est și vest găsești centre fixe și caravane. În descriere ai link-urile și telefoane pe județe ca să te programezi rapid. Pentru cine anume e organizat acest screening? Screening-ul se adresează femeilor de 50-69 de ani, fără simptome și se face de regulă o dată la 2 ani. Imaginile sunt citite în dublă citire de către 2 radiologi, pentru precizie. Dacă ai simptome sau istoric personal de cancer mamar sau risc genetic crescut, nu aștepți screening, urmează traseul de diagnostic recomandat de medic. Cum să faci programarea? Pasul 1. Găsești centrul din județul tău pe site-ul proiectului sau întrebi medicul de familie. Pasul 2. Te programezi la telefon ori prin formularul online. Pasul 3. În ziua investigației vii, fără deodorant, pudră, loțiuni sau parfum pe piept sau axilă și cu carte de identitate. Important! Dacă vii prin proiectul regional de screening, de regulă e nevoie doar de buletin, fără bilet de trimitere, fără card, inclusiv persoane neasigurate. Dacă vii în afara proiectului prin sistemul CNAS, ai nevoie de bilet de trimitere și de card de sănătate. Anunță echipa dacă ai simptome, noduli, scurgere sau durere, pentru că atunci traseul este diagnostic, nu screening. Implanturi mamare, pentru că se fac incidențe speciale. Menționează vaccinări recente, ideal în ultimele 6-12 săptămâni și brațul injectat, pentru că pot apărea ganglioni reactiv la axilă. Și spune despre intervenții la sân, biopsii, operații, reconstrucții, radioterapie, ca imaginele să fie interpretate corect. Ce te așteaptă? Investigația durează doar 10-15 minute. Pentru fiecare sân se fac de obicei 2 incidențe, craniocaudală și oblică mediolaterală. Vei simți o compresiune scurtă, 5-10 secunde, necesară pentru o imagine clară și o doză mai mică de radiație. Uneori, sunt necesare și imagini suplimentare sau ecografie pentru lămurire. Imaginele sunt citite în dublă citire de către 2 radiologi, iar rezultatul îl primești de regulă în termen de 1-7 zile lucrătoare. Rezultatul dictează următorul pas. Pe scurt, BIRATS 0 înseamnă că imaginile sunt neconcludente. Vei fi chemată pentru imagini suplimentare sau tomosinteză sau ecografie. BIRATS 1-2, adică negativ sau benign, revii la screening în 2 ani. BIRATS 3 înseamnă probabil benign și primești un control la scurt interval, de obicei în jur de 6 luni. BIRATS 4-5 există suspiciune și urmează traseul diagnostic, evaluarea într-un centru dedicat și de regulă biopsie. La BIRATS 6, diagnosticul este deja cunoscut. Pașii exacti sunt stabiliți de radiolog și recomandarea finală e trecută în scrisoare. Urmează pas cu pas. Hai să notăm semnele de alarmă pentru cancerul mamar. Un nodul apărut recent. Secreție mamilonară cu sânge sau unilaterală. Retracția mamelonului ori asimetrie nouă. Modificările ale pielii, aspect de coajă de portocală, roșeață, căldură sau un ganglion axilar mărit. Dacă ai oricare dintre aceste semne, nu aștepta screening-ul, mergi direct la medic.
Programează-te azi! În descriere găsești linkuri pe județe și numere de telefon. Distribuie acest video. Cu cât aflăm mai multe femei, cu atât salvăm mai multe vieți. Cu voi a fost Gineco fără frică. Pe curând!